bine ați venit pe canalul Rose Gaming. Astăzi o să încercăm un joculeț nou. Este unul cu avioane. Din păcate am uitat cum se numește. Înainte să vedeți acest videoclip, să puneți pauză, să dați un like, un comentariu, un share și un subscribe. Eu am mai făcut câteva, cum să spun eu, câteva misiuni în acestea, dar să știți că nu sunt toate la fel. Și dacă o să văd susținere și să văd dacă vă place, o să începem o serie. Da, cum? O să o luăm de la început. Și haideți să vedem. Da. Da, de asta vă spun că nu este doar cu avioane în acelea mici. Sunt fel și fel de misiuni. Avionul decolează în 3, 2, 1 și... Sper să vă placă joculețul. Pentru mine este unul nou. Nu știu dacă voi îl știți. Scrieți în comentarii dacă îl știți sau nu știți. Ce s-a întâmplat? L-a făcut avionul! Trebuie să trezăm de urgență în lac. V-am spus, sunt toți și fel de misiuni. Hai să mai dau o misiune și după încheiem și videoclipul. Filmăm deja de 4 minute. Trebuie să luăm mașina și să mergem. Face popcorn mașina.
mașina frumoasă ai. Să luăm următorul avion și să decolăm. Mă scuzați că vedeți bulina aceea portocalie pe ecran, dar nu am ce să fac. Bă, da, greu decorează. Greu decorează, mâncați așa avionul ăsta. Sper să vă placă jocul. Sper. Dacă începem o serie, oricum o să mai fie videoclipul cu jocul acesta. Și o să urmeze să jucăm și League of Legends 2 sau cum se numeau, noul. League of Legends. Că trebuie să întorc aici. Hai că trebuie să întorc. Deci, o să revin după ce l-am parcat sau cam așa. Într-un final l-am parcat ca un strâmb, dar ce să facem? Mamă, câți bani am! Și cam acesta a fost videoclipul. Înainte să dați un like, un subscribe, să vă abonați, un comentariu. Pa!